S-au salutat. Din Iasacu Filip. Ce? Mi-am simțit. Pentru că am întrebat. Am zis, dar zice, am făcut. Fac și eu de la ca Denisa cu Iancu. Hai cum e să Andreea, că te-ai pac cu ea. Sau ce o zice? Da, îi zic eu. Auzi, Filip, dar te-ai pac cu ea? Nu. De ce nu prima dată, știi? Măi, la Denisa. Denisa, dar te-ai pac cu el? Și uitea, ce? Nici nu știa că nu mă aude. Denisa, mă zic, te-ai pac cu el? Iar se uită la mine. Ce? Ce? N-a făcut Filip, dar așa ai zis. Și pe aia zic lui Filip că nu ce-a zis asta Andreea Pirui, că i-a luat tinel sau nu știu ce. Și am zis, auzi, dacă ne-ai dat tinelul, v-ați salutat? Deci că, nu. Și a început să râdă, mi-am dat seama. Dar tu, eu nu înțeleg. Deci fii atent, ce cred eu? Vrei să spun ce cred eu? Denisa nu-l place așa mult pe Iancu. E orgoliu ăsta că vrea ca femeie să fie ea prima dintre toate fetele. Doamne. Doi, la fel, Iancu acum vrea să... Abis să facă și el că o place, dar de fapt nu o place. Asta, bine, asta să știa sigur. Dar la Denisa nu e obsesie, pentru că dacă era obsesie, zic eu, eu am avut obsesie. Știu cum e să ai obsesie. Nu poți să te uiți la altcineva, nici măcar nu poți vorbești cu altcineva, știi? Chiar dacă n-ai o relație, chiar dacă nimic. Dacă e capul tău numai acolo, nu poți. Deci cum a putut să te întâlnească cu alt bărbat? Da, că și ne-au zis ce au zis când am întrebat-o, în gândul eu, da, au vrut să aibă ceva cu el. Da, tu, când ai întrebat-o tot ce mi-am dat seama, zic, stai un pic, stai, ori a fost prieten. Și ție ți-o părut, ok, cum a făcut că s-a dus? Înțeles că s-a întâlnit cu el și după aia a dat mesaj că se despartă. Lui Iancu. Nu a fost ok nimic din ce a făcut de ea, fiindcă dacă ai fi făcut tu, erai pa. Dacă tu făceai ce a făcut Iancu, erai pa. Ce-o făcut Iancu? Părăsirea lui, doamne, nu suportam așa ceva. Ce vorbești? Pe cum adică ce-a făcut? Ce-a făcut? Și acum trebuie să plângi, zic că... Că Livian... Nu, dar Livian... Da, că așa a zis Livian. Ce vorbiți voi? Băi. Da. Nu, zice Denisa că vezi, doamne, ce-o zis Bianca, că dacă făcea Livian ce-a făcut era pa. Da. Că ce-o zis? Nu, ți-ai zis Livian că dacă făcea Bianca ce-am făcut eu, era grav și... Bianca a zis Livian că dacă făceai tu ce-a făcut Iancu. Și acum vin eu cu următoarea întrebare pentru Livian. Te rog. Dacă făcea Bianca ce-a făcut Denisa, cum era? Da, a zis pa. Că era pa. Am nu zis. A zis prima dată el, a zis că dacă tu făceai ce-a făcut a Denisa primul. Eu am zis primul erai pa. Vezi, și am zis bine, dacă tu făceai ce-a făcut Iancu, erai pa. Da, ce-a zis și Bianca eu aici contrazic. Dacă făceai Livian ce ai făcut tu, erai pa. Nu ne-am dat foarte mult cu părerea, am ajuns la o simplă concluzie, nu vă placeți. Mulțumim frumos. Și părerea voastră vă respectăm, chiar o să vă dovedim contrariul, dacă vreți. Râi și eu. O să ne-l dovedim nou. Da, exact. Filip, întrebarea mea e următoarea. Sunt foarte curios. Tu vei continua să lupți pentru Denisa? Da, voi lupta, dai seama. Acum ce se întâmplă, e de moment, crede-mă că e de moment. A zis că e de televizor. E de moment, că sigur, durează o săptămână, două, trei și iar se întâmplă ceva. Eu zic, Filip, că mai bine ar fi să te orientezi spre altă fată, să nu acum pici asta... tu la mijloc, pentru că acum... chiar ți-am zis că mi-ai părut un băiat bun, dar nu, eu nu... Da. N-are rost să lupți în continuare să mine, că eu am sentimente... Te schimba părerea după ce te-a sunat el, te schimba părerea, că altfel... Nu, dar am stat și m-am gândit mult și chiar nu se pune problema. Și dacă ar fi să mă despart eu de Iancu, niciodată nu... Nu relații cu el. Ei place direct ca om așa și ca ai niște sfaturi bune, niște momente grele, dar nu... E ca om. Nu vrea nimic cu tine și nici nu. Eu cobor la hotel doar ca să arăți tu filmările alea despre mine, nu sunt... Nu, frate, am vorbit cu ea unele chestii și mie. Dar cum? Iancu, e de cât am zis adevărul. Cum îi place de el ca om, dacă în gândul ei au zis ia cu gura ei că bă, eu mi-am dorit așa. Aș fi spus dimineața că dacă n-ar mai fi cu Iancu, ar fi să vă zic eu, nu. Ia o coborât, se arată el, nu știu ce filmări despre mine, nu știu ce. Aproape i-am vorbit. O discutat, o plecat. Bun, a doua zi, el are de mesaj. A doua zi el are de mesaj în condițiile care eu mă cert cu ea și dau... Dar Iancu, cum explici faptul că în mintea ei, Denisa și-a dorit o relație cu Filip? Nu, e adevărat. Da, acum asta am zis că eu ce făceam, dacă era să mă despart de el, îi dădeam oportunitatea să ne cunoaștem mai bine. Denisa, dar da, pe ce vorba de relație? Dădea oportunitatea să te cunoaștem. Înseamnă că nu-mi place doar ca... Asta nu înseamnă că eu cu Filip aveam o relație sau ajungeam... Nu, probabil că aveai. Că pur și simplu... Dar vă dădeați o șansă. Nu, pur și simplu... Denisa spune că dacă eu mă despărțeam de ea,
Ia, îi dădea șansa la Filip să o cunoască, dar cu pași foarte mult să o cunoască, încă voia neapărat să ne-a ceva. Nu, altceva au zis. Iancu, azi dimineața am întrebat-o, Denisa, eu știu de ce am întrebat-o. În mintea ta ai avut vreun gând să fii împreună cu Filip? Și au zis da. Mesajele când i-am scris că... Nu a avut. Pe azi dimineața ai zis da. Nu o să vadă reloarea, o să vadă în gală că au zis. Dar ea zice că nu a zis? Da. Dar Denisa, în condițiile în care ați fost certați în timpul galei, în pauză v-ați împăcat, ai început cu glume ca să nu se vadă că noi ești obsedată. A fost totul bine și în ziua respectivă, seara, iar n-ați fost bine, de ce? Dacă v-ați împăcat în gală. Pentru că i-am o sunat să ne vedem și eu i-am zis că mă doare foarte tare capul și obosit și mai bine ne vedem mâine. Și au crezut că eu îi bag în continuare motive ca să mă văd. Era 2 dimineața, erai răcit. Ce motive? Da, eu am crezut că sunt motive, eu nu l-am mai crezut. Înțelegi? Am zis că iară sunt motive. Și atunci a fost scria lucruri frumoase. Da, da, da. E corect. Scria lucruri frumoase și că coboară să arăt ceva despre Iancu, să-ți deschid ochii și mai tare. Auzi, Iancu, am vorbit cu unele chestii și a doua zi vrea să vadă cum e dragul. Și atunci dacă ea credea că eu îi bag motive, Filip îi zicea hai să-ți deschid ochii și mai tare despre asta. Da, mă, Iancu, da, a doua zi nu-ți mai dai întâlnire la mall. Ok, ai prima seara vrut să-i arate ceva. A ținut vrăjeala, dar a doua zi nu-ți mai dai întâlnire. Sau altceva, auzi. Și tocmai că nu s-o mai întâlnit a doua zi. Ai sunat-o. Ai auzit-o. Auzi, merg la cântare, vineri, sâmbătă. Înainte te-ai certat un pic cu ea, știe că sâmbătă seara vii acasă. Tu, duminică, ți se mai oferă încă o zi să cânți. Și zici, iubire, nu pot veni. Lasă-mă cum mă văd cu Filip. O să se gândească că, bă, e motiv. Bă, frate, și care e faza? Tu cu adevărat nu ți-l aia. Tu ai făcut chestia asta acum să nu se vadă cu mine, din orgolul tău. Tu, sincer, nu ți-l aia. Și asta poate să zică toată lumea, și-a văzut toată lumea. Părerea ta, frate, părerea ta, mersi mult, o apreciez. Nu-i părerea mea, toată lumea a văzut chestia asta, ai înțeles? Tu acum încerci să faci chestia asta. Eu nu trăiesc cu lumea, eu trăiesc cu Denisa, nu trăiesc cu lumea. Da, frate, trăiți voi cu lumea. Trăiți voi cu lumea, fraților. Pentru mine lumea e zero. E zero, da. Sunteți zero. Băga că-ți bagi joc de aia, frate, și asta îmi pare. Îți bagi joc de aia, rău de tot. Urât! Te joci cu ea cum vrei tu și asta nu. Asta mi-a plăcut și colegi. Pentru ei. Asol. Bă, frate, dacă am fost băiat bun cu tine și n-am venit să te iau decât, vezi că treci măsura. Dar cum să vii să te iau? Atâta timp cât ce? E tu doar adevărul? Că eu am zis adevărul. Nu mă doare pe mine niciun adevăr. N-am venit pentru că eu am dat vina pe ea. Ea nu trebuia să te cheme deloc. Indiferent că se arate, indiferent să-i arăți ceva cu mine sau nu. De asta m-a rezolvat cu ea ce m-am de rezolvat. Deci atunci de ce să-l iei pe el de gât? De ce să-l iei pe el de gât dacă i-au acceptat să-l vadă? Tocmai de asta zic. Că n-am venit, adică n-am fost prost. Am gândit situația exact cum a fost. Zici fetele că se vede clar că mă place foarte mult și că ai fost și rece cu ele. Când acum? Da. Dar mereu să fie rece cu ele, cu oricare alta. Păi nu mă atrage niciuna, ce vrei. Păi eu te trag logic. Păi da, și deci aș fi cald. Doar așa, bună, zalusanu și atâta tot. S-a dus aminte de camera lui și a dat Mariana. Da, splendid. Mă avea un pic și dormea. Că ascultai, te erai să... Cum ascultai Liviana acum? Nu mai erau ascultat. Da, Mariana mi se pare ok, adică e o fată... Păi care nu e rea, știi? Nu văd o fată rea. Da, în sănătate de nimic. Da, atâta, că... Vorbește foarte mult. Și mai vorbește și pe lângă. Cum se pare acum aici? Că ești cu mine? În aceeași grădină în care tu vorbeai cu băieții, acum ești cu mine. Îți place? Mhm. Și cum te simți? Fericit. Uitați-vă puțin, între pături. Cum te simți? Aia, ca și cum? Ca și cum, n-aș nu... Cum să nu fii fericit, mă, că ești aici cu tine? Mi-a răspuns așa, mă, Jack. Zici că doar pe tine. A, ești obosit, că sunt și eu. Nu încoace. Sunt obosit, sunt și eu. Denisa, eu cred că tu trebuie să fii puțin mai înfiptă, nu te mai dai așa după cum bate vântul. Dacă vine unul și zice, hai să-ți altceva cu gagii, cu totul te duci. Nu, frate, nu mă interesează, nu-s curioasă. Tu ești de vină, tu trebuie să fii mai înfiptă. Ea râde. Da, mă, vezi, degeaba. Sunt postul la ta și nu e de disperat. Părerea eu cred mea. Că ea intervint orgoliu bărbătesc la el. Da. Păi da, el are orgoliu bărbătesc. Că dacă punea el punct și făcea el alt, se întâlnea el cu altcineva, nu mai era problemă. Dar așa semne bărbați. Nu e vorba mare de niciun orgoliu, frate. Ba, eu nu te înțeleg aici, serios. Eu cred că e orgoliu. Dar tu nu înțelegi că eu nu s-o întâlnit cu el de drag, nu are nimic pentru... Ok, prima dată... Că el se arate ceva despre el, că era... Bun, cu prima întâlnire sunt de acord cu tine. Bun, prima întâlnire ok, nici aia nu e ok, dar ok, să zicem că e ok. La trei noapte să ieși capată din hotel, să întâlnești cu altul, nu e ok. Tu n-auzi că nu s-o întâlnit cu mine. Păi a fost intenția, mă, s-a urcat în taxi, a plecat la mall, a fost intenția. Și-a dat întâlnire. Și-a dat întâlnire, nu și-a dat întâlnire.
fi totuși, adică a stabilit cu ea întâlnirea. El a dat întâlnirea, exact. Nu mai vreau să-mi dau, frate, puteți să-i dea să dau cu Hussein, ea s-a dus, a mers, a plecat. Dar cum, a dat întâlnirea singur, ăla e bun. Și a scris singur și a răspuns. Ea nu voia să meargă nici. Nu, obligat, dar de ce vreau? Frate, tu ai sunat-o pe ea. Iancu, dacă ești într-o relație și nu te invită la suc, frate, păi ai tot dreptul, zici, frate, nu vin cu tine. Adică... Ai vorbit frumos când noi eram certați, ai dat întâlnire să se vadă cu tine și ea când se suie în taxi, m-a sunat pe mine și am zis, eu cu tine vreau să văd că eu pentru tine. Ok, sunt de acord și cu asta, ea nu te râde ce râde. Mi-a zis invers. Mi-a zis invers. Da. Nu, am zis că mă duc să mă întâlnesc în Beșiktaș cu Iancu. Nu, tu mi-ai zis. El zice că tu m-ai sunat pe el și ai sunat pe tine. Cu tine vreau să mă întâlnesc. Și el zice că eu te-am sunat și că te-am sunat, de-aia nu am vrut să te întâlnești. Nu știu ce să zic. Eu l-am sunat. L-am sunat din lobby și aștept, era să intru în taxi și l-am sunat cu camera și a spus, bă, mă duc să mă întâlnesc. I-a spus, bă, mă duc să mă întâlnesc cu Filip la mall. Am zis pe camera, ți-am zis, bă, mă duc să mă întâlnesc. Hai vorbiți amândouă deodată, că nu înțeleg, stai să termine Denisa. Da, asta nu m-am fi să zic eu. Ai 21 de ani, ok, eu te înțeleg. Dar hai să-mi ia scrie după dege. Că nu și-o da băiatul ăsta întâlnire. Bă, nu mai vorbiți toate deodată, că nu înțeleg nimic. Dar nu vorbim toate deodată, vorbește Denisa și eu. Auzi, Filip, cum a fost? Denisa, lasă-o pe ea să zică, deci, ce a știe cu ce-a fost? Filip, când ne-a povestit să întâlnim? Piru, uitați un pic, te rog, și zici după aia. După ce când era să ne întâlnim, Filip, eram în loc. Mariana, mai încet o țiră. Și l-am sunat pe telefon și am spus, ia mă duc să mă întâlnesc cu Filip în... De ce mi-ai zis altceva? La telefon? Nu-i mai dă telefon. I-am zis, mă duc să mă întâlnesc cu Filip în Vadi, Istanbul. Dar zic eu... Nu vreau să mă duc, nu știu ceva, vreau să vorbim, vreau să vedem, nu știu. Tu mi-ai zis altceva. Tu mi-ai zis că te-a sunat el și te duci să vorbești cu el, că insist să rămuri niște chestii și să te vezi cu mine. La ce ți-ai mai dat întâlnire? Pentru că tu ai zis că oricum și dacă făceai, nu făceai din răzbunare. La ce ți-ai mai dat întâlnire cu băiatul ăsta? Știi că băiatul ăsta te place și vrea ceva cu tine. Cu atât mai mult lumea... Oricum eu ți-am zis, Filip, că nu vreau să pici la mijloc și chiar nu mi-am dorit chestia asta, chiar... Nu am picat la mijloc cu nimic, dar faza e că dacă nu era telefonul ăla atunci când trebuia să ne vedem, eu zic că era altceva acum. Dar oricum nu vreau să vin, că aveam remușcări și resentimente și nu... Și dacă nu răspundea Iancu, eu tot mergeam. Filip, ia-ți o răspunție din bun simț pentru cum ai vorbit tu frumos cu ea și așa, nu? Că... Da, mă, eu am gagit, dar mă duc și mă văd cu altul din bun simț, altul care mă place. Am atât de bun simț, mă duc și mă văd cu el, mă duc și mă văd și cu el, că tot am bun simț și-ți respectat. Taci din gură, că iară zic o vorbă și iară te fac să ieși afară. Ce ai, mă? Dar nu mai tot. Ce ai? Tu te-ai găsit să vorbești. Da, eu ce-am făcut? Dar cine s-a pupat? Cine ce-a făcut? Ai zis că te pup cu ceva. Mă, ți-am dat un exemplu. N-am zis că s-a pupat. N-am făcut nimic. Ți-am dat un exemplu, că nu poți să zici că eu răspuns din bun simț. Atunci, dacă se pupau, tu nu înțelegi că nu mergeam nici dacă nu-mi răspundeai, oricum nu mergeam la mall, mergeam înapoi. Dar pe urca pe taxi. Asta zici acum. Da, pe taxi, de ce te-ai urcat? Urca să vină nu era în taxi. Deci pur și simplu nu... Poate greși că n-ai fost hotărât, să zici, bă, chiar n-am mai vrut să merg. Îți zic sincer că n-am... Că bine, dacă bine, asta zici acum. Da, dar a fost intenția, înțelegi? El nu răspundea la telefon, era normal. Păi dacă vreau să merg... Era să fi întâlnit, iar nu s-ar fi întâlnit că vrea ceva cu el, că nu vrea nimic, nu simte nimic pentru el, înțelegeți? Păi nici pentru tine. Dar chestia aia că el arată chestii despre mine, dar tu simți ceva pentru ea? Tu simți ceva pentru ea? Dar sincer, explicații, frate. Eu sincer, eu nu făceam, nu făceam chestiile care le făceai tu pentru să greșesc așa. Și dacă nu eram, ești de o șansă, nu era. Nu că ești băiat ok, e băiat fain, dar nu simte nimic pentru tine. A, că nu simte atât, dar dezvolta niște chestii în timp. Stai puțin, că asta o faci în timp, nu o faci într-o zi, două. Nici pentru tine, pe tine nu te-ai iubit, ori nu te iubești nici acum, dar... Bine, bă, vă mulțumesc pentru păreri. Nu faci într-o zi, două. Toată stima pentru voi că vă dați cu părerea, vă mulțumesc. Da, chiar, nu știm noi mai bine ce băi, nu trebuie să te superi, Iancule, pentru că asta te pot ajuta. Frate, nu mă superi, mai multe păreri. Eu am o stare proastă acum că zic, mă doare capul. De acord cu tine. Dar părerile noastre chiar nu sunt pe tine. Voi. Nu că sunt știu fitile. Că aici toată lumea de cu părerea. Nu da? Sunt fitile, nu sunt minciuni, dacă vorbim doar ce vedem. Perfect. Dar și eu dacă aș fi văzut din exterior o chestie ca asta, probabil aș fi fost de părerea voastră, dar pentru că sunt relații care știu mai bine ce simte și cum sunt eu ca și cum ia cu mine, știu adevărul. Eu unul nu o să mai dau părerea despre subiectul ăsta. Eu nici atât. Vedeți-vă de treabă, dar împăcați-vă din partea mea, despărțiți-vă, nici eu nu mai zic nimic serios. Oricum tot ce zic eu e aiurea, deci nu mai zic nimic, Iancule. Vreau să văd dacă tu mai ești cum era în sezonul tău la început, în sezonul ăsta la început, că tu te enervai ca repede. Și eu mă enervez repede, recunosc, dar măcar sezonul ăla scurt. Și mereu o să dau replică și tu probabil să dai replică mereu, adică nu să dau. Dar normal, nu las să dai altcineva ultimul. Mai spunea lumea pe aici că nu prea vorbești.
Păi și cu cine să vorbesc? Cu... Coco. Cu Cubau? Ce să vorbesc? Omul negru. Cu Boogeyman. Cine e? Boogeyman e omul negru. Nu știi? Nu. Sunt foarte obosită. Văd că ești obosită. Eu și eu sunt obosit, dar tu ești mai obosită ca mine. Dar sunt bucuroasă că ai venit. Sunt bucuros că am venit aici. Ia! Ce crezi că... Eu așa zic, până la urmă, să profităm de chestia asta, de ocazia asta, și... Nu? Să vedem ce o să fie, cum o să decurgă tot. Dacă vedem că ne doare capul și alea, prea mult vorbă multă și aiurea, nu din partea noastră și alea, ce s-a întâmplat? Îmi spedem acasă. Dar ce? Tu mai la pachet așa, plecăm, plecăm, nu vrem la primar, plecăm, zici că nu e gata, suntem împreună deja. Păi încă nu suntem. Păi și cum poți să mă iei dacă nu suntem? Păi eu îți propun și eu vreau să văd dacă tu zici da sau nu. Tu mă testezi acum să vezi ce răspund eu. Să văd dacă da sau nu. Și dacă zic nu? Te conving eu să zic da. Și dacă zic nu? Te conving să zici da. Dar ce încerci să faci acolo? Plătești acolo? Mă joc așa. Și dacă o strigi? Da, nu strig, n-am să strig. Stai liniștită că n-am să strig. Crede-mă pe cuvânt, că dacă știai tu atunci, te-ai întâlnit cu noi la sus, la masă. Crede-mă că spuneai, nu stăteai tu așa. Și voi știați și nu mi-a spus. Care noi? Da. Voi băieții care nu. Eu mi-a zis: "Bă, plec." Da? Și s-a întors, uite, am fost, am vorbit la cu asta, am făcut ea la mall și așa mai departe. Uite ce mi-a făcut. Nu a zis la nimeni. N-am vrut să zic la nimeni nimic. N-am vrut să discute asta în emisiune. Dai cu minte. Ai înțeles? Reacții inverse. El s-a lăudat la voi, mă, de asta vorbim. Da, e lăudăros rău de tot. Cu cei de lăudat că l-a ținut nu știu câte ore în mall? Nu i-a răspuns la telefon. E bine că l-a cumpărat haine. Și cine a adus discuția asta aici atunci? Cum adică cine, mă, frate? Cum adică? Cine a adus discuția aici dacă el nu v-a spus vouă, că voi ați adus-o? Fiindcă... Păi de unde știați? Băi, frate, bă. Păi că și-a bătut joc, s-a adus de la asta pe asta. Acolo, păi și vezi că voi știați despre ce vezi. Păi, bă, am știut după, mă, ce asta. Ce tu știai? Păi tu n-ai știut. După, cum ai aflat și tu, am aflat și noi, tot eu, după. Eu n-am aflat, eu mi-am aflat de la ea, m-am întâlnit cu ea în ziua aia și m-a arătat, uite. Păi, mă, Ian, păi și nouă ne-a spus omul când a venit de la mall. Bă, am fost și m-am plimbat prin mall-ul ăla de mi-a luat foc Adidas. Vezi, vezi, e Denisa, pe fiecare parte să le spună. A zis că și-a tocit Adidas și a cumpărat și alții. Mi-a cumpărat alții noi. Deci nu s-a dus degeaba. Asta spun. Înțelegi? Nu am fost nimic premeditat. Pentru el, mă. Iau coborât să vadă ceva despre mine, o vorbi doar despre mine. Nu are rost. Îi repetăm. El s-a întâlnit cu ea de drag, ia cu el. Le-ai spus prima dată lui Iancu. Mă retrag. Să-mi zici mie. Da. Bă, frate, uite, eu acum, fii atent, eu mă retrag, m-am întâlnit acasă. Și ea nu are nimic cu tine, că nu te place, înțelegi? Nu, azi, ai băgat tu în cap, îți dai seama că... Eu au vrut să ai, să afle ceva despre mine de la tine, tata, nu are nimic pentru că te place. Asta credem că am vorbit mai multe chestii și nu era așa. Tu auzi, uite acum mi-a venit și merg acasă și ea nu o să aibă nimic cu tine niciodată. Mă cer cu el, mă întâlnesc cu cărta. Înțelegi cum vreau să ia ceva de la tine despre mine. Ai băgat un lucru în cap și acum s-a sfârșit ea. Am vrut să ia ceva de la tine despre mine, atâta tot. Că punem noi întrebări capcană. Asta, că au zis eu că nu o să fie așa cum zici. Da, dar au zis că nu, că i-am pus noi întrebări capcană. De-aia au zis ea așa. Nu o să fie așa cum zici tu. N-am chef să mă zrăcit, n-am chef să mă cer cu voi, n-am. Eu știu mai bine ce aici a fost, știu ce intră în noi. O coborâm astea, îi se arăt ceva despre mine, dacă tu nu înțelegi treaba ta, să faci filme urea în cap. Nu, frate, nu fac filme în cap, dar asta e adevărul și ții și tu de bine. Că care e adevărul? Că crezi că ea te place pe tine? Păi, dar cum zici eu? Doamne! Păi, dar tu nu pricepi că o zis? Nu place de el, n-am zis niciodată că da, îmi place Filip, vreau să îl cunosc mai bine. Azi. În seara am ieșit să-mi arate video ăla cu voi. Vivian, nu mai pune mă întrebări capcană, mă. Eu nu m-am pus să mă explic. Îți plin de întrebări capcane. Așa nu înțeleg, deci oricum, cu ce-ți cum oricum, acum ce zice întrebări? Întrebarea mea, știi care e acum? Încă o întrebare capcană. De ce a fost învinovățită Andreea Pirui pentru faptele ei și aici se scapă bazma curată? Păi asta am zis și eu, aici nu mai e problemă. Aici, acolo am fost doar eu, aici Filip, n-are vina Denisa, n-are vina. La voi n-a fost date, n-a fost întâlnit. Foarte dubios, fiindcă era foarte mare... Livia, foarte... și de ce? Pentru că am stat 10-15 minute maxim pe telefon, în timp ce noi vorbeam... de la o distanță cam un metru. Ai acceptat, un cadou. Majoritatea chestiilor au fost vorbite de Iancu, 95% am vorbit doar de Iancu. Auzi, ai acceptat un cadou și păi ai avut... Păi cum era, mă, dacă a venit la 2-3 noaptea să-mi zică chestiile despre ai Iancu, în condițiile gând, în care el încerca să... Când ai vorbit cu el la telefon, ce vrea să nu-l accept? Să faci un cuplu cu Filip.
Ai avut în gând? Doamne, niciodată! Asta nici ai de judecată, Maxim. O să vină Andreea Maxim. Niciodată, frate, am văzut și mesajele și eu zis... Livian, tu ce nu înțelegi că eu am arătat mesajele? Și dacă mă despar de Iancu și tu vrei ceva cu mine... Nu știu, vreau așa încet de tot, foarte putată. I-am zis că nu știu că așa de că o să vezi cum ești cu clar nu vrea numai să nu fie nesimțită. I-am zis că inima mea e chiar la el și, și să mă despar de el. Nu, o, i-am zis că nu vreau să fii la mijloc, pentru că eu nu... I-am zis că e cea mai...